Există multe sărbători pe parcursul unui an întreg, dar parcă niciuna nu este precum magia de Crăciun. Ea trezește copilul din noi, amintindu-ne de copilărie, ne duce în cele mai ascunse unghiere ale memoriei, în care regăsim un copil care aștepta sincer și plin de emoție ca moșul să-i aducă darurile mult așteptate. Lumea era toată un cadou, un glob, o portocală și fericirea era cheful unui moș blând cu barbă albă care ne ruga ca pentru toate aceste daruri să-i spunem o poezie. Sunt Felicia Păduraru, sunt medic stomatolog, implantolog, expert laser și împreună cu echipa mea interdisciplinară de medici stomatologi de la Clinica Dentară Premium Laser Deos Dental dorim tuturor pacienților noștri deosebiți un Crăciun fericit alături de cei dragi și suntem convinși că printre toate cadourile primite, al nostru este special, fiind atât de simplu și totodată inestimabil. Zâmbetul dumneavoastră inegalabil, frumos ca o colindă. Echipa Deos Dental vă urează un Crăciun de vis.